Salut! Acest joc se numește Clash of Clans. Sper să vă placă. Să începem. Bă, ce se întâmplă? Așteptați un pic. Nu. Nu întreba. Unde e? Aici, așa. Haide. Am pierdut. Cât am pierdut? Un minut, cred. Doar ca să ne prostim, că ce se poate altcumva. Poate nu știați, dar dacă jucați, s-a băgat un update. Acum 2-3 zile, nu mai știu. Sunt destul de avansat, nu sunt începător. Cred că v-ați plictisit dacă ați de aici s-a băgat challenge, nu știu ce, deși nu știu cum să activez challenge-ul. Eu să fac un atac doar cu barbași, cu chestii care mi-au donat ăștia. Că găsesc unul slab. Că nu pot să-i atac pe ăștia, că... Bă, sărac, dar n-am ce să fac, trebuie să-l atac. Haide. Deci, încă suntem în război. E greu să câștigi lupta asta doar cu barbarii. Bine, au venit și doi de așa, tot e greu să câștigi lupta asta. Dați-vă și voi, adică nu. Troll, lol. Mi-am luat. Dai! Dude. Mor de râs. Mor de râs, dude. Mor de râs. Hai, upgradează-te, că n-am ce să... Era trecut să fii. Collect. Deci da. Nu știu dacă știți jocul, trebuie să-l știți. Adică zău așa, e Clash of Clans, dude. Oh my god, e Clash of Clans. Asta e profilul meu. Dacă vreți să intrați în clanul care sunt eu, vă rog să intrați, adică na. Se numește Castle of Winds. Deci, nu doar să vă arăt. În update-ul recent, hai să vedem. Intrăm pe opțiuni și apăsăm. Ai, suse, dude. Așa, s-a băgat. New Town Hall 10 troop minor. New Town Hall 10 troops minor. Miners burrow up underground in its wall and pop up next to their targets. Miners cannot be damaged underground and will not get trapped. Train miners in the barracks level 20. New Town Hall 9 troops Baby Dragon. Baby Dragon not around a dark iron unit become inactive. Enraged Baby Dragons rain bonus damage and attack speed. Train Baby Dragons in the new barracks level 11. Town Hall 10 spell. Clone spell create copies of troops that in its circle. Upgrade clone spells. Spawn more housing space of units. Rest clone spells in factory level 5. Town Hall level 9. Dark spell, skeleton spell. Summon an army of skeleton anywhere on the battlefield. Upgrade skeleton spell, spawn more and more skeletons. Use skeleton spell in new dark spell factory level 4. 100% policy. Town Hall 11. Kennel level 14.
Lava Hound level 4, Balloon level 7, Town Hall level 7, when you have Town Hall level 7, Springtrap level 5, Town Hall when you have Town Hall level 10, Baller using space reduced to 6. Deci, pe că nu mă supără că v-am citit în engleză, dar marc. Join the Clash of... Bă, nu, lasă aici. Stai, era cumva YouTube? Nu, o să-mi iau copyright. Lăsați-mă în pace! Nu! Nebunie pură. Hai, cât am filmat? 6 minute. Deci, să vă zic ce s-a pus. S-au pus trupele astea două, Minerul și Baby Dragon, care este și în Clash, care sunt și în Clash Royale. Căutați pe magazin Play. Ok. Deci da, ce să vă mai spun. Cam asta e tot ce am de spus. Sper că ți v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!